Bine v-am regăsit la știrile serii. Iată care sunt principalele titluri ale zilei. Federația Maghiară Sportivă de Dans și International Dance and Song Association au organizat în România finala campionatului european Dance and Song. Finala campionatului european Dance and Song s-a desfășurat la sala de sport din Odorheiu Secuiesc. Lotul de gimnastică aerobică de la Clubul Copiilor Petroșani a obținut aurul. Este primul titlu european care se adaugă la bogatul palmares al gimnastelor de la Clubul Copiilor din Petroșani. Cele care au urcat pe cea mai înaltă treaptă a podiumului au fost sportivele de la categoria claselor 5-8, respectiv Adriana Vasilescu, Alexandra Crișan, Delia Mălinaș, Adelina Filip, Alexandra Burjan, Gabi Răduț și Ariana Olaru. Adriana Popa, antrenor, profesor al lotului de gimnastică de la Clubul Copiilor Petroșani, a declarat: "Am obținut aurul la categoria sport-dans, secțiunea dans aerobic. Fetele au avut emoții mari, dar s-au mobilizat foarte bine și au dat dovadă de profesionalism." Competiția europeană a reunit în jur de 2500 de concurenți din toată Europa. Titlurile de campioni europeni cu care fetele s-au întors acasă reprezintă rezultate notabile, dar și un motiv de mândrie atât pentru Clubul Copiilor cât și pentru municipiul Petroșani.